al Centrului de Resurse Juridice din Moldova. Eu vreau să vă salut conferinței la acest eveniment. Evenimentul de lansare a unei analize a efectului legii 87. A legii care a introdus în anul 2011 dreptul persoanelor care au suferit din urma duratei prea lungi a proceselor judiciare și nejudiciare sau a duratei prea lungi de neexecutare a unor hotărâri judecătorești, executorii. Pe această cale vreau să salut pe domnul secretar de stat, domnul Radu Foltea, de la Ministerul Justiției, și doamna Miron, președinte în exercițiu a sediului centru al judecătoriei Chișinău, instanța care examinează în prima instanță de judecată litigiile date. La evenimentul de astăzi participă peste 60 de persoane, observ acum, majoritatea dintre care sunt reprezentanți din justiție, ai sectorului justiției. Vreau să mă întorc înapoi și să explic de ce am făcut acest studiu. În anul 2009, Curtea Europeană a Drepturilor Omului a spus că Republica Moldova are o problemă sistemică în ceea ce privește neexecutarea îndelungată a hotărârilor judecătorești privind acordarea spațiului locativ. Aceasta a fost hotărârea Olaru împotriva Moldovei și prin acea hotărâre, Curtea Europeană a spus că statul trebuie să creeze o legislație care să ofere dreptul la compensații celor afectați prin aceste neexecutări a hotărârilor judecătorești. În anul 2011, această legislație a fost adoptată, iar Curtea Europeană a declarat inadmisibile peste 300 de cereri care erau pendente în fața ei, și a recomandat acestora să vină la nivel național și să solicite compensații în temeiul legii 87. În anul 2014, noi am făcut o analiză a impactului acelei legi și am făcut anumite recomandări. Acum vrem să repetăm această analiză și să vedem dacă din anul 2014 până în prezent lucrurile s-au schimbat și dacă nu s-au schimbat, cum pot fi schimbate în bine, așa încât să fie reduse la maxim perioadele de neexecutare sau de examinare a cauzelor, dar pe de altă parte persoanele care au fost deja afectate prin asemenea carențe, să poată să obțină compensațiile pe care trebuie să le obțină, conform standardelor Curții Europene a Drepturilor Omului. Dacă îmi permiteți, eu o să încep prezentarea de astăzi, dar înainte de a o începe, vreau să vă spun că această analiză a fost realizată în principal de către domnul Ilie Chirtoacă și Ecaterina Popșoi, care vor avea ocazia să vorbească ulterior despre constatările studiului. Eu voi începe prezentarea cu informarea dumneavoastră despre modul cum au fost acumulate datele, care au fost metodologiile, care a fost metodologia și care sunt standardele Curții Europene a Drepturilor Omului în această materie. Sper să nu se deconecteze acum prezentarea mea. Noi estimăm ca acest eveniment să se finalizeze în 2 ore, o oră și jumătate. Prezentarea noastră va fi un pic mai lungă, de circa 40-50 de minute. Ulterior va vorbi domnul Foltea și doamna Miron.
Un moment. Se vede? Da. Ah, sper că se vede. Ok. Aș începe cu un deziderat englez care spune că o justiție întârziată este cel mai des o justiție negată. Anume, din acest motiv, justiția trebuie să fie făcută destul de rapid. Am făcut o analiză în luna septembrie a acestui an a tuturor hotărârilor judecătorești pronunțate în cauzele moldovenești de către Curtea Europeană a Drepturilor Omului timp de 23 de ani. Din anul 1997 până în iunie 2020. Și ce am constatat este că din cele peste 600 de violări, 68 de violări, adică circa 11% din hotărâri de condamnare, se referă la neexecutarea hotărârilor judecătorești revocate, definitive. Iar doar 1,5%, adică 9 violări, se referă la durata excesivă a procedurilor judecătorești sau prejudiciare. Aceste date ne permit nouă să conchidem la prima vedere un lucru, că problema neexecutării hotărârilor judecătorești era mult mai stringentă decât problema duratei excesive a procedurilor. Și o să anticipez un pic lucrurile spunând că, de fapt, în Republica Moldova nu există o problemă sistemică cu durata excesivă a procedurilor judiciare sau prejudiciare. Iar în ceea ce privește hotărârile judecătorești, neexecutarea hotărârilor judecătorești, marea majoritate a acestor violări, peste 60, sunt violări constatate cu 7, 8, 9 ani în urmă și datează din situația de până în anul 2004-2005. Deci sunt condamnări mai vechi. Acum, condamnări la capitolul neexecutării hotărârilor sunt mai puține. Asta nu înseamnă că hotărârile neexecutate sunt cu mult mai puține. Pur și simplu, multe persoane se adresează legii 87 și nu mai merg la CEDO. Trebuie totuși să trec în revistă un lucru, că sunt încă neexecutate circa 200 de hotărâri judecătorești, prin acordarea spațiului locativ în municipiul Chișinău și în alte municipii mari din țară. Adică, potențial, această problemă și autoritățile locale care trebuie să acorde astfel de spații, spun că ei nu au spațiu disponibil pentru a-l acorda. Adică, eventual, cauze vor fi și acuși vom vedea statisticile pe cazuri. Ceea ce vreau să spun este problema neexecutării hotărârilor judecătorești, deși nu este subliniat, nu apare foarte frecvent în statisticile CEDO din ultimii ani, ea oricum persistă, situația pe teren nu s-a schimbat foarte mult, iar durata excesivă a procedurilor judiciare nu este chiar atât de arzătoare cum ar părea la prima vedere. Aici am făcut o analiză în baza datelor Consiliului Europei ASPEJ cu privire la durata procedurilor judiciare în Republica Moldova, în comparație cu alte țări membre ale Consiliului Europei. Și dacă o să vă uitați, atunci mai rapid decât Republica Moldova, este doar justiția din Azerbaijan, 222 de zile în trei nivele de instanțe. În Republica Moldova, această cifră este de 259 de zile per trei nivele de instanțe. Și aici este media scoasă dintre dosarele contravenționale, penale și civile și administrative. Iar media Consiliului Europei este de 723 de zile pentru trei nivele de jurisdicție. Concluzia este că justiția din Moldova este de 3 ori mai rapidă decât media Consiliului Europei. Repet, aici informațiile se referă la durata examinării cauzelor civile, penale, contravenționale și administrative. Adică, din punct de vedere sistemic, nu avem o problemă a duratei. Din contră, depășim de 3 ori viteza de examinare medie a cauzelor
din țările membre ale Consiliului Europei și chiar suntem a doua cea mai rapidă justiție din țările membre ale Consiliului Europei. Bineînțeles că pentru aceasta este un preț pe care îl plătim și anume calitatea. Calitatea actului de justiție care noi toți cunoaștem că nu este cea mai bună. Ce a spus în cauza Olaru Curtea Europeană a Drepturilor Omului, anul 2009? În executare la timp a hotărârilor judecătorești este o problemă sistemică prin acordarea spațiului locativ. Adică nu este vorba de un caz singular. Este vorba de mai multe, de sute de cauze chiar. Statul trebuie să introducă un recurs care să asigure redresarea efectivă a violărilor convenției la nivel național. Și recursul, acel recurs trebuie să întrunească câteva elemente. Și atât mai departe, acestea sunt elementele care trebuie să răspundă acel recurs compensator. Și anume ca procedura prin acordarea compensației să fie una echitabilă, adică hotărârile judecătorești să fie motivate, părțile să aibă toată posibilitatea să prezinte cauza, ca să existe posibilitatea de a contraargumenta pozițiile celelalte părți, reguli cu privire la prezentarea probelor, publicitatea procedurilor, imparțialitatea judecătorilor, etc. Acum, a doua condiție, compensația acordată în final nu trebuie să fie nerezonabilă în raport cu ceea ce acordă CEDU în cauze similare. Acum o să vedem care este acel punct de referință, care este jurisprudența Curții Europene la acest capitol. A treia condiție este ca regulile privind la cheltuielile de judecată să nu pună o sarcină excesivă pe reclamant și când este vorba de regulile privind la cheltuielile de judecată ne referim la două categorii de cauze, de două categorii de cheltuieli, taxa de stat, care în cazul legii 87 nu există, adică acțiunile nu sunt susceptibile plate de taxe de stat. Și a doilea aspect este cheltuielile de judecată. Adică dacă în mod rezonabil un reclamant trebuie să-și angajeze un avocat și trebuie să plătească o sumă rezonabilă pentru acel avocat și el a cheltuit această sumă de bani și nu îi se întoarce înapoi această sumă de bani, iar suma de bani plătită pentru avocat este egală sau chiar mai mare decât suma de bani acordată în final în baza legii 87, atunci întrebarea logică este ce compensație reală a obținut acel reclamant dacă el a cheltuit într-un proces mai mult decât a obținut în final. Bineînțeles că aici trebuie de făcut o virgulă și de spus că aceste cheltuieli pentru avocat trebuie să fie rezonabile, adică ele trebuie să fie proporționale ceea ce este piața și avocatul trebuie să poată justifica serviciile, adică eforturile pe care le-a depus și în baza cărora s-au făcut aceste plăți. Dacă aceste condiții sunt întrunite, atunci respingerea fără vreo motivare convingătoare a pretențiilor de compensare a cheltuielilor de asistență juridică, cheltuielilor de asistență judiciară, de asemenea, poate prezenta o problemă prin prisma eficienței mecanismului și a compensațiilor obținute în temeiul legii 87. Un alt element care Curtea Europeană va examina, verificând dacă recursul compensator este eficient, este plata compensației, cât de repede se face această plata compensației, oferit în temeiul legii 87. Curtea Europeană spune că această plată trebuie făcută Curtea Europeană spune că această plată trebuie făcută în cel mult 6 luni de la data la care hotărârea judecătorească devine executorie. Cel mult 6 luni. Și aici ne aducem aminte că în Republica Moldova hotărârile judecătorești, privire la legea 87, nu se execută din momentul în care hotărârea devine executorie, ci din momentul în care hotărârea devine irevocabilă. Aici este o problemă, dar am văzut că Curtea Constituțională a reacționat la acest capitol printr-o hotărâre recent. Să vedem care va fi practica. Și ultimul element, acțiunea trebuie să fie examinată în termen rezonabil. Adică acțiunea privind legea 87 nu poate dura și ea o perioadă foarte lungă de timp. Ea trebuie să fie mai scurtă. Fiindcă altfel nu poți cere compensații pentru durata procedurilor și acele proceduri se dureze și ele excesiv de mult, că atunci nu există un remediu eficient. Cât de scurt? Și aici Curtea Europeană n-a spus cât de scurt trebuie să fie acele proceduri, însă a subliniat că aceste proceduri trebuie să fie mai rapide chiar decât celelalte proceduri privind acordarea compensațiilor de către stat. Adică a subliniat că cât anume nu este clar, dar cu siguranță aceste cauze trebuie tratate cu prioritate.
Și a introdus legea 87 cu un răspuns explicit. Explicit, legea 87 a răspuns la două din cele cinci criterii, și anume că procesul trebuie să fie echitabil și că sarcina aprobațiunii este pusă pe autorități și că plata compensației trebuie făcută prompt. Legea tace în ceea ce privește nivelul compensației, în ceea ce privește cheltuielile de judecat și în ceea ce privește viteza totală cu care trebuie să examineze cauza. Dar e adevărat că legea 87 instituie un termen pentru prima instanță, pentru examinarea cauzei în prima instanță, însă nu instituie termene pentru examinarea cauzei în apel și în recurs. Mai mult, în versiunea inițială a legii 87, nu exista dreptul la apel, exista doar dreptul la recurs, adică neexecutarea hotărârilor judecătorești se examinau, problemele de neexecutare se examinau în prima instanță, se contestau cu recurs la curtea de apel, iar la celor privind durata procedurilor se examinau în prima instanță la curtea de apel și cu recurs la Curtea Supremă de Justiție. Sistemul s-a schimbat între timp și acum toate cauzele încep în prima instanță, la judecă pe Chișinău și se finalizează la Curtea Supremă de Justiție, ceea ce organic prelungește durata examinării cauzelor. Într-o hotărâre, în decizia Balan din anul 2012, Curtea Europeană a Drepturilor Omului a spus că, în principiu, ea acceptă că mecanismul introdus prin legea 87 este un mecanism eficient și a solicitat reclamanților să intenteze acțiuni în temeiul legii 87. Totuși, în această hotărâre, Curtea Europeană a spus că pe viitor, ea va verifica cu atenție evoluția practicii judiciare și în funcție de evoluția practicii judiciare își poate schimba această abordare. Iată, avem o hotărâre din anul 2017, din 2020, îmi cer scuze, din vara acestui an, o SACI împotriva Moldovei, în care Curtea Europeană schimbă un pic abordarea și spune că atunci când hotărârile judecătorești rămân neexecutate timp de 5-6 ani, și vorba de executarea hotărârilor prin acordarea spațiului locativ de către stat, atunci remediul introdus prin legea 87 nu mai este unul eficient. Adică remediul compensator este valabil pentru o anumită perioadă de timp, 4-5 ani, dar asta nu exclude obligația statului să execute totuși hotărârea judecătorească. Totuși, hotărârea USACI nu răspunde la o întrebare și ce este mai departe dacă statul nu execută acele hotărâri judecătorești, ce reclamanții și peste 8 ani, și peste 10 ani, și peste 12 ani vor veni la Strasburg direct fără epuizarea legii 87. Nu răspunde încă hotărârea la această întrebare, dar probabil hotărârea USACI a fost un fel de semn de atenție dat autorităților că ele trebuie să rezolve cauza problemei neexecutării hotărârilor judecătorești, și anume să execute odată hotărârile prin acordarea spațiului locativ. Și aici trebuie să menționez un lucru. Curtea Europeană a menționat expres că aceste spații locative trebuie acordate în folosință. Reclamanții nu sunt îndreptățiți să solicite costul de piață al imobililor pe care le vor obține, deoarece ei nu au dreptul, conform acelor hotărâri judecătorești, să obțină dreptul de proprietate acestor imobile, ci doar folosința acestora pe perioada pe care au dreptul să o facă. Raportul din anul 2014. În anul 2014, spuneam anterior, Curtea Europeană noi am analizat practica judecătorească și am constatat că examinarea cauzelor era mai lentă decât cea prevăzută de lege, că motivarea hotărârilor nu era foarte convingătoare, nivelul compensațiilor acordate era mult mai mic decât cel acordat de CEDO, de 3 ori mai mic decât cel acordat de CEDO în cazuri comparabile. Și compensarea cheltuielilor de judecată era parțială doar. Atunci am analizat circa 90% din toate cauzele rămase irrevocabile în perioada 2012-2013. Total 262 de cauze. Acum mă refer la analiza din anul 2020 pe care am făcut-o. Perioada analizată este octombrie 2017, martie 2020, adică 2 ani și jumătate.
Am analizat toate cauzele care au ajuns până la Curtea Supremă de Justiție. Doar cauzele care au ajuns până la Curtea Supremă de Justiție. Și nu am analizat cauzele care au fost la Curtea Supremă de Justiție declarate inadmisibile pe motive procesuale. Adică omiterea termenului sau pe motiv că persoana nu avea dreptul să depună recurs, adică depunerea de o persoană neîmpternicită. Am analizat totuși cauzele declarate inadmisibile ca fiind vădit nefondate. În total, în această perioadă, din octombrie 2017 până în martie 2020, am observat că pe rolul instanțelor de judecată au fost soluționate irevocabil circa 400 de dosare. Noi am analizat peste 200 de dosare în mod aleatoriu, am selectat aleatoriu, și am, ca urmare a excluderii cauzelor care au fost declarate inadmisibile la Curtea Supremă de Justiție sau n-au ajuns la Curtea Supremă de Justiție, declarate inadmisibile pe motive formale sau când au ajuns la Curtea Supremă de Justiție, am rămas la 176 de cauze. Cum am identificat acele cauze? Fiindcă nu avem o singură bază de date în care se poate fi filtrate și analizate toate hotărârile judecătorești în această materie. Am solicitat Ministerul Justiției să ne prezinte informații, direcției contencios, să ne prezinte informații despre toate cauzele de care ei s-au ocupat în acești ani. Și într-adevăr, ei sunt unica autoritate care reprezintă statul în aceste procese, adică noi prezumăm că informația de la ei este completă. Și ulterior, noi am verificat, am acumulat aceste informații, am scos hotărârile judecătorești de pe pagina Curții Supreme de Justiție, în primul rând, de pagina Curții Supreme de Justiție. Unele hotărâri judecătorești, unele decizii ale Curții Supreme de Justiție nu erau foarte explicite. Nu era clar care a fost motivul instanțelor arhi inferioare pentru soluția lor sau de ce s-a dat o compensație și nu alta, de ce anumite acțiuni au fost respinse. Și în acele cauze în care nu era evident soluția instanțelor arhi inferioare, noi am proces la o analizare mai detaliată și am verificat deciziile instanțelor de apel și a judecătoriei Chișinău în acele cauze, în cazul în care nu era clar ceva. Adică acele neclarități vizau prejudiciile acordate sau esența motivării hotărârilor judecătorești. Adică nu am, și aici trebuie să menționez, nu am verificat, nu ne-am uitat doar la dispozitivul hotărârii, nu. Am studiat și motivele pe care le-au dat judecătorii în cele 176 de dosare. Am elaborat o bază de date cu cele 176 de dosare și o să vedeți în curând care sunt criteriile, etc. Colegii mei o să dea mai multe explicații. Dacă o scanați acest cod QR, o să vă aducă automat cu un telefon mobil, automat o să vă arunce spre bază de date disponibilă, este în acces public, în care puteți vedea numărul dosarului, în care puteți vedea durata examinării cauzei sau neexecutării hotărârii, cât a durat examinarea în temeiul legii 87, în prima instanță, în instanța de apel, de recurs, care au fost compensațiile, etc. Curtea Europeană, bineînțeles, pentru a solicita compensații în temeiul legii 87, trebuie de stabilit dacă durata procedurilor a fost rezonabilă sau dacă neexecutarea a durat prea mult. Și aici, Curtea Europeană spune că la examinarea acestor aspecte, Curtea Europeană va lua în calcul 1. Complexitatea cauzei. Adică, pentru o cauză simplă, clar că timp pentru examinare nevoie mai puțin, pentru o cauză mai complexă, timp este nevoie mai mult. Al doilea criteriu este comportamentul reclamantului, adică a persoanei care s-a adresat la Curtea Europeană. Curtea Europeană va verifica dacă ea a solicitat urgentarea procedurilor, dacă ea n-a tergiversat procesul, dacă argumentele sale au fost prezentate destul de consistent sau din cauza revederii poziției pe dosar s-a determinat anumite amânări. Și al doilea aspect este comportamentul autorităților.
Și aici, în al doilea aspect, când este vorba de comportament autorităților, Curtea Europeană va verifica două aspecte. Primul este comportamentul nemijlocit al autorităților care a tergiversat cauza, adică nu s-a prezentat procurorul la ședință sau s-a îmbolnăvit judecătorul sau nu a putut scrieze completă de judecată, etc. Sau nu s-a făcut expertiză la un centru de stat. Și al doilea aspect pe care l-a verificat, ce au făcut judecătorii sau procurorii responsabili dosar pentru a nu admite tergiversarea cauzei principale, tergiversarea dosarului principal. Adică, dacă au dus forțat martorii care nu se prezentau la ședință sau nu, dacă au grăbit procedurile de efectuare expertizei sau nu, dacă au constrâns partea care tergiversa procesul să nu abuzeze de posibilitățile procesuale și de amânare a cauzei, etc. Adică când e vorba de comportamentul autorităților, Curtea Europeană se uită atât la comportamentul nemijlocit, cât și la ordonarea celorlalte proceduri de către autorități. Adică în această parte responsabilitatea statului poate fi angajată și pentru inacțiunea judecătorului sau procurorului pentru a asigura celeritatea procedurilor. Și al treilea criteriu care Curtea Europeană va lua în calcul este miza pentru reclamant. E o situație când solicit compensații pentru dauna adus sănătății a unui bolnav în fază terminală și cu totul altceva când solicit o compensație pentru durata procedurilor sau pentru atragere la răspundere penală nejustificată a unei persoane avute care are afaceri, care își poate acoperi cheltuielile, care poate are surse de existență suficiente. Bineînțeles că aceste tipuri de cauze sunt diferite și respectiv graba cu care trebuie să se examineze aceste cauze sunt diferite de semn. Totuși, care este punctul de referință? Și aici punctul de referință este cât de cât clar. De regulă, Curtea Europeană a Drepturilor Omului spune că dacă procesul într-un singur nivel de instanță durează mai mult de 2 ani, mai puțin de 2 ani, cer scuze, în apel și în prima instanță și un an la Curtea Supremă de Justiție, Curtea Europeană nu vede o problemă. Adică, dacă pe ansamblu durata unei proceduri, examinării unei proceduri judiciare, este de 5 ani, spre exemplu, dintre care 2 ani în prima instanță, 2 ani în a doua instanță și un an în a treia instanță, Curtea Europeană, de regulă, nu va vedea o problemă. Cu excepție situațiilor excepționale, clar că când este vorba de urgență absolută, cum dădeam exemplu anterior al tratamentelor pentru asistență medicală unei persoane grav bolnavă care nu își poate acoperi acele cheltuieli. De regulă, 5 ani de zile, 2-2-1, adică împărțit, nu este o problemă, adică e acel punct de referință la care trebuie să ne orientăm. Totuși, dacă, de exemplu, în prima instanță durează 4 ani, în al doua instanță 8 luni și în a treia instanță 8 luni, Curtea Europeană ar putea să vadă o problemă. Dar iarăși, aici trebuie de văzut care este comportamentul reclamantului, dacă reclamantul nu cumva a deteriorat acele proceduri. Asta e în privința duratei procedurilor. Și al doilea aspect este durata neexecutării. Pentru durata neexecutării se aplică alte standarde. Și anume, Curtea Europeană a spus că, în principiu, neexecutarea de către stat a unei hotărâri judecătorești mai mare de un an, mai mică de un an, nu este problematic, nu este o problemă. Dacă executarea durează mai mult de un an, apare o problemă. Vă aduceți aminte anterior, vorbeam că totuși executarea hotărârilor judecătorești prin la legea 87 nu trebuie să dureze un an, trebuie să dureze cel mult 6 luni. Adică și aici sunt chestiuni specifice. Dar, prin ansamblu, dreptul la compensarea prejudiciului cauzat prin neexecutarea unei hotărâri judecătorești apare peste un an de zile din neexecutare. Asta este termenul limit. Clar că astea sunt puncte de reper care pot să varieze în sus sau în jos în funcție de circunstanță. Dar asta e la ceea ce judecătorii trebuie să se orienteze. Și îmi cer scuze. Cum Curtea Europeană, spuneam anterior că Curtea Europeană cere ca compensațiile acordate la nivel național să fie comparabile cu ceea ce a oferit ea în cazuri comparabile. Care sunt acele criterii în baza cărora Curtea Europeană cuantifică prejudiciile? Colegii mei o să vorbească un pic mai târziu despre asta.
Spun punctul de referință, de fapt, care e recomandat de Curtea Supremă de Justiție, este 600 de euro pe fiecare an de neexecutare sau durată excesivă, plus 300 de euro pentru fiecare jumătate de anul următor. Când întotdeauna este posibil de a spune că avem 3 ani de neexecutare, putem să avem 3 ani și 7 luni. Și atunci se primește 1800 plus 300. Da? Dar iarăși, acela este punct de referință. Care, de la care se poate divaria în sus sau în jos. Și atunci Curtea Europeană spune că la cuantificarea acelor prejudicii, Curtea Europeană va lua în calcul vârsta reclamantului, adică în cazul unei persoane de vârsta a doua, compensațiile de regulă vor fi mai mici decât compensațiile acordate unei persoane de vârsta a treia și jumătate, adică dacă persoana e aproape de vârsta... De vârsta la care persoanele, în mod, la speranța de viață, hai să spunem așa, atunci, în principiu, Curtea Europeană sugerează că astfel de dosare ar trebui să fie examinate mai repede. Și dacă nu se examinează mai repede, atunci compensația va fi mai mare. Doi este venitul personal. Bineînțeles că atunci când este vorba de un hotărâș de perească la plata unei sume de bani, 20.000 de lei, acești 20.000 de lei sunt de importanță diferită pentru o persoană care are un venit de 1.000.000 de lei și pentru o persoană care are un venit anual de 20.000 de lei. Ce aici vreau să spun este că cât venitul persoanei este mai mare, cu atât compensațiile de regulă sunt mai mici. 3. Natura sumelor acordate. Bineînțeles că e o situație când se dau compensații pentru, de exemplu, neplata salariului și tot o altă situație când se dau, se compensează niște sume dintre persoane juridice, gen relații contractuale dintre două persoane juridice care nu au deficiențe financiare. Un alt aspect este durata procedurilor de executare. Curtea Europeană de asemenea o lua în calcul. Sănătatea reclamantului este un alt criteriu. Persoana poate fi de 30 de ani, dar dacă are o sănătate șubre de Curtea Europeană va lua acest lucru în calcul. Și ultimul este numărul hotărârilor care nu au fost executate în mod corespunzător. Deci se poate întâmpla încât sunt 2 sau 3 sau 4 hotărâri neexecutate ale acelor reclamant. În cazul la 2, 3 sau 4 hotărâri, suma va fi mai mare. Toți acești factori totuși au pondere diferit. Și Curtea Europeană a menționat expres în Burdov numărul 2 acest lucru. Acești factori ar putea avea o influență diferită. Aceste sume sunt în principiu direct proporționale cu perioada în care o hotărâre judecătorească a rămas neexecutată. Adică, vă spuneam anterior, criteriul principal pentru cuantificarea prejudiciului cauzat prin neexecutarea hotărârii moral, cauzat prin neexecutarea hotărârii judecătorești, este dependent de durata neexecutării. Durata neexecutării este principalul criteriu, iar celelalte elemente enumerate sunt criterii suplimentare, la care ne orientăm în sus sau în jos. Aici eu voi finaliza intervenția mea și Ilie Chirtoacă va continua prezentarea cu constatările pe care le-am stabilit în urma analizării celor 176 dosare. Ilie? Mulțumesc, Vlad, bună ziua! Sper că se aude bine. Am să-mi iau doar ceva timp să pun și eu prezentarea. Așa. Haideți să mergem mai departe la câteva date statistice și eventuale concluzii indirecte în urma studierii acestor 176 de dosare, despre care voi vorbi în continuare. În tabelul pe care îl aveți în față puteți vedea perioada despre care vorbeam, puteți vedea că grosul hotărârilor de fapt a fost pentru anii 2018 și 2019. Am luat doar câteva hotărâri, așa le-am identificat, din 2017 și 2020. Pentru a realiza o analiză mai calitativă sau ca
acele concluzii pe care le facem să fie comparabile, am decis să analizăm separat litigiile cu privire la judecarea în termen rezonabil la cauză față de cele cu privire la neexecutarea hotărârilor, având în vedere și standardele CEDO, despre care Vlad spunea mai devreme, că uite, în cazul judecării în termen rezonabil avem acel standard de 2 ani într-o instanță și un an în a treia. În ceea ce ține de executare, avem termeni pentru neexecutare mai mici, de la un an în sus. Așadar, am obținut, dacă le-am cam jumătate la jumătate, da? 91 de dosare în prima categorie și 85 în cea de-a doua categorie. Haideți să vorbim despre ce au fost acele litigii, de ce s-au adresat reclamanții în temeiul legii 87, vorbim despre litigiile primare, care, în opinia acestora, fie au durat prea mult, fie hotărârile judecătorești revocate sau titlurile executorii pe care le-au avea au fost executate întârziat sau nu au fost executate deloc. În prima categorie de cauze puteți vedea că circa un sfert din toate cauzele se referă la cauze penale și inclusiv contestații în temeiul articolului 313 cod de procedură penală. Alte peste 10% se referă la cauze contravenționale, în care, în opinia reclamanților, au durat prea mult. Și o a treia, sau top 3, este încheiat de litigiile de muncă, iarăși avem peste 10% din dosarele studiate. Și după care lista urmează. Avem un spectru oarecum larg sau pestriț de cauze cu obiectul litigilor primare. Ce este totuși interesant, faptul că cel puțin 4% din toate dosarele examinate, reclamanții s-au plâns în instanțele de judecată pentru faptul că un alt litigiu în temeiul legii 87 a durat prea mult. Ceea ce pune la îndoială cumva eficiența mecanismului dacă o persoană care deja a mers în legii 87 se mai adresează odată în legii 87 pentru faptul că cauza a durat prea mult. Nu sunt foarte multe dosare, totuși am găsit cel puțin 4 dosare în prima categorie și dacă este să ne referim la a doua categorie, și aici am găsit câteva dosare. În ceea ce ține de executarea hotărârilor judecătorești, sau mai exact neexecutarea sau executarea tardivă, aproximativ jumătate din toate hotărârile pe care le-am analizat țin de asigurarea cu spațiul locativ. Și am inclus în această categorie inclusiv solicitările prin care reclamanții aveau o hotărâre judecătorească în favoarea lor, în ceea ce ține de asigurarea cu teren de către autoritățile publice locale. Astfel avem aproximativ 50% aceste dosare și aici avem încasare de datorii, penalități, cheltuieli, pensii de întreținere sau obligarea unei autorități la o anumită acțiune, de a încheia un anumit contract, de a transmite un anumit titlu și așa mai departe. Vă spuneam că și aici avem cel puțin două dosare în care reclamanții au invocat că având o hotărâre judecătorească irevocabilă în temeiul legii 87, aceasta nu a fost executată sau a fost executată, în opinia lor, tardiv. Haideți să vorbim despre durata acestor litigii primare, fiindcă, după cum vorbea Vlad mai devreme, durata litigiului în fiecare caz este în parte, ea ține de foarte mulți factori, de complexitate, de numărul părților și așa mai departe, și multe alte criterii. Atunci când au mers în instanță să deplângă faptul că examinarea cauzei lor a durat prea mult, reclamanții de regulă s-au referit la durate care, pe care le-am catalogat, da, în acel tabel. Și puteți vedea 14 până la 6 luni, 13 până la 12 luni și așa mai departe. Totuși, cam 52% din litigiile primare pentru care reclamanții s-au adresat în temeiul legii 87 au durat 2 și mai mulți ani. Și atât de aici, cumva, există un prim semn, nu neapărat de alarmă, dar de faptul că ar putea să existe un temei pentru care cauza a durat prea mult. Mai mult decât atât,
13% din dosarele cu privire la examinarea prelungă a unei cauze au durat mai mult de 6 ani, obiectul acelor litigii primare despre care ne refeream. Și evident că tot ce depășește deja 24 de luni, mai mult decât atât, puteți observa că avem 12 cauze care au durat și mai mult de 72 de luni, ceea ce mai mult de 5 sau 6 ani, poate să constituie un semn de alarmă că a avut loc o încălcare nemijlocit a Convenției Europene a Drepturilor Omului. Totuși, formal, dacă este să luăm pur statistic, circa jumătate din cauzele analizate, la prima vedere, au fost examinate în termeni rezonabili. În ceea ce ține de a doua categorie de cauze, executarea hotărârilor, aici avem alt standard, da? Un an și mai mult. Da? Și aici am observat că în circa 81% din cele 85 de cauze pe care le-am separat, durata de neexecutare a depășit 12 luni, iar în 24%, dacă îi se le luăm separat, neexecutarea sau executarea tardivă a durat și mai mult de 6 ani. Ceea ce iarăși implică un anumit semn că aceste reclamanți aveau un temei, cel puțin la prima vedere, să se adreseze în temeiul legii 87. Dacă este să vorbim despre durata procedurilor deja în temeiul legii 87, da? Adică cât de la adresarea în legii 87, cât au durat aceste litigii, le-am secționat separat în dependență de obiect, fie că vorbim de judecarea cauzei în termen rezonabil sau de neexecutare sau executarea tardivă. Cât au durat? Iată, s-a adresat o persoană în legii 87, noi am calculat în baza tabelului media și avem următoarele cifre. În partea ce ține de examinarea prea lungă a cauzei, o cauză de regulă a fost examinată până la un an, în medie, de fapt, un an, dintre care avem 3,8 luni în instanța de fond și legea spune, în cazul legii 87 specifică, că în cadrul instanței de fond această cauza urmează a fi examinată în termen de maxim 3 luni, aici observăm o mică depășire, 4,9 luni în instanța de apel, deși aș trebui să fac aici un asterisk și să menționez că nu de fiecare dată din textul hotărârii analizate era clar când a fost depus acest apel, mai există și problema cu apelul, cu faptul că persoana depune la început un apel nemotivat, după care depune un apel motivat și așa mai departe, respectiv faptul că avem o durată mai mare a examinării cauzei în apel, se poate datora acestui lucru și, practic, 2,9 luni cauzele au fost examinate în cadrul Curții Supreme de Justiție. În ceea ce privește a doua categorie de dosare, executarea hotărârilor, aici avem un pic mai mult, dar nu foarte mult, 12,8 luni au durat litigiile în temeiul legii 87, dintre care 4,5 în instanța de fond, ceea ce deja reprezintă cumva o problemă, fiindcă nu corespunde legii 87, 5,4 în instanța de apel și rămâne cifra neschimbată pentru Curtea Supremă de Justiție. Puteți observa în partea dreaptă graficului din fața mea că cel puțin 32 și 22 de cealaltă parte, adică practic 50 de litigi au durat între 12 și 18 luni, respectiv există deja o problemă prin prisma standardului menționat de Curtea Europeană în cauza Scordino și în puține, dar câteva cazuri, durata litigiilor în temeiul legii 87 a durat și mai mult de până la 24 de luni sau mai mult de 24 de luni. În anumite privințe, această durată mai lungă a dosarelor era legată de faptul că unele dosare au fost remise la rejudecare. Haideți să mergem peste motivarea hotărârilor. Nu a fost scopul nostru să vedem
Și nici nu, probabil nu suntem în poziția în care să decidem a fost motivată o hotărâre sau nu. Totuși am selectat doar acele hotărâri în care exista o aparență că procedurile puteau să fi durat prea mult. Acel standard, da, de 2 și mai mulți ani într-o categorie de cauze și în executare 12 luni și mai mult. Astfel nu am selectat toate 176, doar 122 în care acest termen a depășit într-o categorie de cauze 2 ani și într-o altă categorie 1 an. 75 din ele au fost admise, parțial sau integral, până la Curtea Supremă, iar 50 din aceste cauze au fost respinse. Și, de regulă, atunci când am examinat minuțios hotărârea judecătorească, am găsit cele mai populare, să zic așa, temeiuri pentru a respinge o acțiune în temeiul legii 87 a fost faptul că durata procedurilor judiciare sau de executare a fost declarată de instanță ca fiind una rezonabilă sau o altă motivare destul de frecvent întâlnită este faptul că însăși părțile care au participat la proces și au valorificat drepturile procedurale, adică ei au fost cei care au solicitat frecvent amânarea procesului și sau au solicitat alte acțiuni care depindeau de ei, ele au fost satisfăcute de instanța de judecat și durata, în general, nu putea fi imputată instanței de judecat sau judecătorului. Și un alt motiv pentru respingere era vorba despre un litigiu între privați pentru care nu putea fi evident atrasă angajarea răspunderii statului. Și de aici și o concluzie sumară este faptul că majoritatea acestor respingeri nu sunt convingătoare. Tot atunci când vorbim despre motivarea hotărârilor, putem să spunem că argumentele în cel puțin 16 hotărâri judecătorești sau 9% din cele examinate ne-au trezit anumite semne de întrebare în ceea ce privește temeinicia soluției, iarăși, având în vedere recomandările curții europene. Faptul că urmează a fi examinate toate cele criterii, complexitatea cauzei, miza pentru reclamant și așa mai departe. Am observat anumite motivări de blanchete în care erau pur și simplu reproduse prevederi legale și cauze CEDO, fără a fi explicat cum aceste standarde se aplică unui caz concret. Într-un caz am văzut că instanța a conchis faptul că a durat cauza 2 și 11 luni. Nu este suficient acest termen pentru apresarea în temeiul legii 87, iarăși nu au fost stabilite alte motive sau criterii, nu au fost examinate. Iar în alt exemplu, instanța de judecată a considerat neimputabil statului faptul că după parvenirea cauzei la rejudecare, deci oarecum este deja o problemă, faptul că durează prea mult, ea a fost redistribuită de 5 ori din motive obiective. Concediu de maternitate, promovare din funcție, suspendarea judecătorilor și așa mai departe. Așadar, majoritatea motivărilor pe care le-am văzut din acele dosare care reprezentau un interes, ele cumva urmau acest standard al CEDO. Da? Instanțele se refereau la complexitatea cauzilor, ele se refereau la comportamentul părților și vedeau dacă întârzierile au fost imputate sau nu instanții. Totuși, în 9%, aceste criterii nu au putut fi observate în hotărârile judecătorești. Am să mă refer foarte pe scurt la repararea prejudiciului material, fiindcă am observat că reclamanții de cele mai multe ori solicită nu doar repararea prejudiciului moral, dar și material. Într-un singur caz, în cazul judecării cauzelor prea lungi, a fost admisă această pretenție, n-am să mă opresc prea mult la ea. Suficiența motivării, evident, este pusă sub semnul întrebării, dar nu a fost obiectul acestui studiu. La executarea hotărârilor, fiindcă aici, probabil, pretenția cu privire la repararea prejudiciului material
este cumva mai pregnant, având în vedere că reclamanții de regulă spun că datorită faptului că nu au un spațiu locativ, sunt nevoiți să o închirieze, respectiv plata pentru această chirie urmează a fi încasată din contul statului. Și de fapt am observat o chestie destul de interesantă, că avem reclamanți care vin în instanța de judecată la fiecare să ceară plata pentru chirie pentru fiecare 6 luni de neexecutarea unei hotărâri cu privire la acordarea spațiului locativ. Ei prezintă certificatul, contractul de chirie îl înregistrează la fisc, respectiv pretind și judecătorii nu au decât să ofere acest prejudiciu material. Și puteți observa din cauzele analizate că practic doar în 8 cauze de fapt a fost acordat un prejudiciu material de 2000 de euro și mai mult, în 2 până la 2000 de euro, în 6 cauze până la 1000 de euro și avem cel puțin 3 cauze în care au fost acordate prejudicii materiale de până la 500 de euro. În 19 din cele 52 privind neexecutare, din cele care erau relevante prin prisma duratei procedurilor sau neexecutării, instanțele au compensat prejudiciul material. Altceva este prejudiciul moral, care de fapt reprezintă un interes pentru cercetarea noastră și a vorbit Vlad mai devreme despre cauza Burdov și faptul că în acea cauză cu referire la prejudiciul moral, Curtea Europeană a spus că acordarea prejudiciilor morale și nu simpla constatare a violării, după cum este cauza a Mihaela Lachiaie împotriva Moldovei, trebuie să fie regula în cazul neexecutării hotărârilor judecătorești. Cu alte cuvinte, reclamanților urmează a le fi acordat prioritar prejudiciul moral și nu simpla constatare a violării. Și vorbea mai devreme doar despre acea recomandare a Curții Supreme din 2012, care este și o opinie comună a președintelui Curții Supreme și agentului guvernamental, faptul că standardul, analizând jurisprudența CEDO, în cauze de neexecutare, standardul ar trebui să fie 600 de euro pentru 12 luni de întârziere și 300 pentru fiecare perioadă următoare. Iarăși, având în vedere standardele din Burdov numărul 2, pentru anumiți reclamanți, având în vedere miza pentru acel reclamant, această sumă poate fi mai mare sau mai mică. Și am analizat toate cauzele noastre prin prisma prejudiciilor acordate și avem următoarele date. În marea majoritate a cauzelor, judecătorii au rambursat euro. Au rambursat, au acordat în calitate de prejudiciu moral și sume mari de genul celor pretinse de reclamanți au fost acordate doar în mai puțin de 10 cauze din cele 91 examinate. În 7 cauze, instanțele au acordat prejudiciu moral și de 2000 de euro și mai mult. Cea mai mare compensație am putut observa că a fost acordată în quantum de 70.000 de lei pentru faptul că cauza a fost examinată sau a durat prea mult, practic 15 ani a fost stabilit de către instanța de judecată că a durat această cauză. Durata medie a litigiului, ceea ce este foarte important, care în opinia instanței a durat prea mult, este de 3,3 ani. Deci, practic, aici avem acel standard pentru care instanțele naționale acordă acest prejudiciu. Mărimea medie a compensației, acolo unde ea a fost acordată în aceste dosare, este în jur de 10.000 de lei, 10.700, ceea ce în euro, la acea etapă când a fost emisă hotărârea, am calculat că este aproximativ 542 în medie. În medie, pentru o durată a litigiului care a durat de 3,3 ani sau mai mult, instanțele naționale acordă suma de 542, ceea ce compensația acordată potrivit acestor calcule este de 3 ori mai mică decât cea acordată de către Curtea Europeană. Ceea ce prima face evident că constituie o problemă, fiindcă vorbim de aceeași concluzie, că compensațiile sunt mai mici decât cele în cauze comparabile la CEDO. Și de fapt, în cauza OSACE din 2020,
Curtea Europeană a menționat acest lucru, anume când s-a referit la eficiența mecanismului prin legea 87, da, el a fost utilizat de către reclamant, totuși compensațiile nu au fost comparabile cu cele pe care le acordă curtea. În partea ce ține de a doua categorie de cauze, de repararea prejudiciului moral, aici majoritatea celor care au primit compensații pentru neexecutare sau executare întârziată au primit compensații între 750 și 1000 de euro. Doar în 8 cauze această sumă a depășit 2000 de euro, iar în 11 cauze am avut sume acordate de până la 500 de euro. Cea mai mare compensație, iarăși mi-a fost interesant, care a fost acordată, a fost de circa 100.000 de lei prejudiciu moral pentru o neexecutare a unei hotărâri judecătorești de circa 14 ani, care, dacă nu mă greșesc, nici până acum nu este executată. Durata medie a neexecutărilor sau neexecutărilor întârziate este de aproximativ 4,4 ani și suma medie pe care au acordat-o în instanțele atunci când au decis că a avut loc încălcarea termenului de neexecutare sau neexecutare tardivă în medie este 13.480 de lei. Compensația acordată, iarăși, dacă este să ne referim la standardele CEDO pentru acești 4,4 ani, este de 4 ori mai mică decât cea acordată de către Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Am să vorbesc foarte pe scurt despre compensarea costurilor și cheltuielilor și am să finalizez aici prezentarea. Din start am să pun iarăși un asterisk, să spun că a fost dificil să identificăm însă și în textul hotărârii pretențiile reclamanților cu privire la compensarea costurilor legate de judecarea cauzei. Am găsit asemenea solicitări expres doar în 40 sau 23% din cele 176 cauze judecate irevocabile și doar într-un sfert din cele 75 acțiuni admise au fost compensate cheltuielile pentru asistență juridică. Media compensației este de aproximativ 3.000 de lei și cea mai mare sumă care a fost admisă de către judecători pentru cheltuielile de asistență juridică este de 10.000 de lei. Iarăși, există acel standard al Uniunii Avocaților, o recomandare prin care costurile pentru serviciile unui avocat trebuie să fie de la 50 la 150 de euro, dar mai există evident și justificarea acestor cheltuieli care să fie rezonabile prin prisma codului de procedură civilă. Ceea ce am observat, apropo, este faptul că în cauzele cu privire la judecarea cauzei, de foarte multe ori reclamanții se reprezintă singuri, respectiv nu avem date consolidate aici care ne-ar putea spune despre dacă aceste cuantumuri sunt mici sau nu, având în vedere că ei se reprezintă singuri și respectiv nu pot pretinde aceste cheltuieli. Sau poate nu își pot permite un avocat și din acest motiv nici nu solicită cheltuielile. Totuși, iarăși, dacă îi comparăm cu perioada 2014, aceste sume la fel sunt destul de mici, având în vedere că mărimea medie a compensației, deși ea a fost mai mare, este de aproximativ 3.000 de lei. N-am să mă opresc prea mult la constatări. Acestea au fost datele pe care am putut să le extragem. În principal, concluziile despre concluzii va vorbi colega mea, Ecaterina. În minutele ce urmează, eu am să reiterez că această bază de date, în baza cărora am făcut calcule, numărul cauzei și toate detaliile cu privire la cum am obținut aceste date sunt disponibile public și în cazul în care oricine este interesat să vadă mai îndeaproape cum ele au fost calculate, există posibilitatea de a vedea trasabilitatea acestora. Aici am să ofer cuvântul colegii mele, Ecaterina Popșoi, pentru a ne vorbi despre concluzii, zile, recomandările de politici pentru autorități pe care CRJM le-a recomandat în 2014 și care se pare că rămân valabile pentru 2020. Ecaterina? Mulțumesc, Ilie. Doar un moment să fac screen sharing-ul. Așa, se vede?
Da. Da, da. Am discutat și anterior că în 2014 CRJM a realizat o analiză similară în care a analizat peste 90% din toate procedurile intentate în temeiul legii 87 în perioada septembrie 2012-octombrie 2013. Analiza CRJM a stabilit că cauzele intentate în temeiul legii 87 de regulă erau examinate destul de lent, motivarea era sumară, în unele cauze instanțele chiar constatau încălcarea termenului rezonabil, deși standardele CEDO nu permit tragerea a unor asemenea concluzii. Nivelul compensațiilor acordate cu titlul de prejudiciu moral de regulă erau mai mici decât cele acordate de CEDO în cazuri comparabile, iar compensațiile pentru cheltuielile judiciare justificate erau acoperite doar parțial sau într-o mică parte. Analiza practicii din anul 2020, adică analiza practicii în perioada octombrie 2017-martie 2020, nu constat progrese considerabile la acest capitol. Nivelul compensațiilor rămâne sub limita celor acordate de CEDO în cazuri comparabile. Compensarea doar parțială a cheltuielilor justificate pentru asistență judiciară și motivarea sumară a hotărârilor, dar nu doar sumară, în unele cazuri era chiar imposibil de identificat care argumente totuși au stat la baza hotărârii. Aprecierile instanței de regulă se rezumau la o singură propoziție, iar în rest erau reiterate solicitările părților. În vederea înlăturării carențelor în anul 2014, CRJM a recomandat modificarea, schimbarea actualului sistem de oferire a compensațiilor în baza legii 87. S-a recomandat că compensațiile respective să fie oferite de către Ministerul Justiției în baza unor criterii clare, iar decizia Ministerului Justiției ar putea fi atacată la Curtea Supremă de Justiție, care și va emite o soluție definitivă, irevocabilă pe cauză. La momentul de față, un astfel de sistem este folosit în Cehia, Anglia, Spania. Aceste recomandări rămân valabile și în urma analizii despre care vorbim astăzi. O alternativă a schimbării procedurii de compensare în temeiul legii 87 ar fi remedierea carențelor care au fost depistate atât în urma analizei din 2014, cât și în urma analizei din 2020, adică reducerea termenului de examinare a cauzelor în temeiul legii 87 și creșterea compensațiilor acordate în temeiul acestei legi. Aceasta ar putea fi realizat prin desfășurarea următoarelor acțiuni. Introducerea în instanțele de judecată a unui mecanism funcțional de examinare prioritară a cauzelor urgente, mecanism care la momentul de față lipsește, ceea ce ar însemna că judecătorii ar trebui să-și revadă modul de operare, astfel încât fiecare săptămână să-și rezerve timp pentru examinarea cauzelor urgente, fie este vorba despre legea 87, fie despre alte cauze. Soluționarea în practică sau în lege a problemei trimiterii spre rejudecare a cauzelor potrivit legii 87. Instruirea aprofundată a judecătorilor, atât de la judecătoria Chișinău, cât și ale colegiilor civile, ale Curții de Apel și CSJ, în domeniul aplicării standardelor CEDO cu privire la termenul rezonabil. Și aplicarea de către CSJ a unei practici care să asigure compensații adecvate pentru încălcarea termenului rezonabil de examinare a cauzei sau neexecutarea în termen rezonabil a hotărârii judecătorești. Sigur, ar fi dezirabilă și monitorizarea atentă de către CSJ a modului de examinare a cauzelor potrivit legii 87 și analiza anuală a practicii în acest domeniu, cel puțin până la racordarea acestei practici la standardele CEDO. Urmează totuși să fim conștienți de faptul că măsurile recomandate în cazul păstrării procedurii de compensare existentă nu vor produce efecte imediate. Mai mult de atât, mecanisme similare celui folosit în Republica Moldova, din Rusia sau Italia, deja a fost declarat de către CEDO drept ineficient sau parțial ineficient, în mare parte din cauza practicilor judiciare defectuoase.
Vă mulțumesc, astea au fost concluziile. Să adaug o chestiune. Am discutat acum despre, până acum am discutat despre despre documentul de analiză. Acest document este disponibil la noi pe site și acum eu o să-l acest document este disponibil aici. Eu îl trimit în chat. Ca să o puteți consulta. Acum ofer cuvântul domnului secretar de stat, domnului Foltea. Domnul Foltea, aveți cuvântul. Bună ziua tuturor, mulțumesc foarte mult, Vlad. Stimați colegi, prieteni, îmi face o deosebită plăcere să particip astăzi la lansarea acestui studiu, acestui raport privind eficiența mecanismului de reparare de către stat a prejudiciului cauzat prin examinarea îndelungată sau a cauzelor sau neexecutării hotărârilor judecătorești. Ceea ce vreau să menționez de la bun început este că, într-adevăr, studiul este unul comprehensiv cu o analiză statistică și factologică detaliată, anume acestui mecanism de funcționare și aplicare a reparării prejudiciului cauzat prin acea examinare îndelungată sau neexecutarea hotărârilor judecătorești. Am audiat cu mare atenție prezentarea colegilor de la CRJM, adică anume echipei care de mijlocit a lucrat pe acest studiu și ceea ce vreau să zic este că vreau să mulțumesc echipei CRJM pentru faptul că sunt constanți în acest follow-up, adică a fost studiu inițial din 2014, acum este al doilea studiu și deja este o bază atât statistică, factologică și de constatare a tuturor ce se întâmplă în domeniul dat, respectiv vreau să mă refer puțin la recomandări care sunt unele foarte interesante, în special în ceea ce privește recomandarea autorilor studiului de a implica deci un organ executiv, deci Ministerul Justiției, în acordarea celor compensații în baza unei grile similare folosite, care este folosită de Curtea Europeană a Drepturilor Omului, precum și modalitatea de contestare a deciziei Ministerului Justiției. Deci este o practică interesantă. Am văzut că autorii studiului au și punctat unde mecanisme similare funcționează, adică în ce țări, eficient, Cehia, Anglia și Spania. Ne-ar fi util nouă Ministerul Justiției să aflăm cât mai multe informații despre cum funcționează aceste mecanisme în țările respective pentru a vedea dacă recomandarea dată ar putea fi într-adevăr implementată în practică versus ce mecanismul care există la moment și aici din punct de vedere a alternativei propuse de autorii studiului în ceea ce privește menținerea mecanismului actual, dar ajustarea acestuia în ceea ce privește prioritizarea examinării cauzelor din domeniul dat, precum și chestiuni ce țin de instruirea judecătorilor, monitorizarea de către Curtea Supremă de Justiție a modului de examinare a cauzelor privind legea
87, deci tot este, tot este un lucru foarte important. Ceea ce vreau să adaug eu, că noi vom fi interesați în continuare să detaliem această comunicare pentru a afla mai multe despre mecanismele astea care le-ați menționat, le-au menționat autorii studiului, adică cum la modul practic funcționează aceste mecanisme în Cehia, Anglia și Spania, de exemplu, pentru a avea, prin comparație, a vedea deci, care totuși este cel mai eficace mecanism, ce ar putea fi aplicat la noi în Moldova. În rest, vreau să reiterez, vreau să felicit autorii studiului, este un studiu foarte important, cel puțin eu l-am citit de câteva ori și am să vreau să mă întâlnesc cu autorii studiului, să discutăm mai pendelete despre procesul ăsta de cum a decurs procesul, deci cât de importantă este implicarea sau a fost utilă, eficace Ministerul Justiției în procesul dat, precum și cum putem continua colaborarea noastră, iarăși mă refer la partea ce ține de o eventuală intervenție legislativă. Mulțumesc foarte mult și mă simt onorat să fiu în cadrul acestui eveniment. Mersi foarte mult, Vlad. Da, mulțumesc, domnule secretar de stat. Arată oarecum atipic ca dumneavoastră să țineți această locuțiune și agentul guvernamental să nu fie alături de dumneavoastră. Noi am încercat să obținem acordul agentul guvernamental pentru a veni cu alocuțiunea aici și am trimis și invitații, însă n-am primit un răspuns, iar la telefoanele noastre domnului nu a răspuns, probabil era indisponibil. Doamna Miron, acum avem plăcere să oferim dumneavoastră timpul pentru a prezenta opinia judecătoriei Chișinău Sediu Centru cu privire la această studiu și eventual practica implementării de job decision. Mulțumesc! Bună ziua toți participanții! Vă mulțumesc pentru posibilitatea oferită de a expune poziția judecătorilor de la judecătoria centru, care sunt cei ce examinează această categorie de litigii. Am ascultat cu mare atenție studiul pe care l-ați efectuat și cu multe lucruri sunt de acord. Mi-am punctat câteva lucruri din punct de vedere practic, care eu probabil le-am găsit o explicație la critica care ați adus-o sau chiar și soluții. Ați făcut o paralelă cu anii 2011-2013 și îmi permit să fac și eu o comparație, pentru că am făcut parte dintre primii judecători care au început să aplice legea 87, ori inițial aplicată la judecătoria Rășcani, părând pe această categorie de litigii fiind Ministerul Finanțelor. Sunt de acord cu dumneavoastră că despăgubirile pe care le acordam în acei ani erau mult mai mici decât practica CEDO. Și undeva noi găsisem o explicație, chiar și unele hotărâri, dacă ați observat, se regăsește această motivație, că reglamentul adresându-se în instanță și câștigând în instanța de fond, evită acel timp care îl parcurgea până atunci când ajungea în fața Curții Europene și erau atribuite anumite sume. Probabil nu este atât, la momentul dat, probabil noi nu mai aplicăm această motivare, dar atunci ne părea corectă, mai ales că dacă comparam acele sume pe care noi le încasam cu venitul mediu, cu salariul mediu pe economie, nouă la acel moment ne păreau extraordinar de mari. Și aceasta era într-un fel reținerea judecătorilor în momentul în care acordau aceste despăgubiri. Am văzut o critică adusă vis-a-vis de motivare și dacă aș vorbi de motivarea din 2011-2013, probabil era problema că eram printre primii care aplicam această lege și încă nu era clar atât de bine mecanismul, nici și reclamanții nu erau atât de bine pregătiți pe dosare și probabil aveți dreptate. În ceea ce privește la momentul actual calitatea motivării, eu aș găsi o explicație în volum excesiv de lucru, deși asta nu este o scuză și nu încerc să fac acest lucru, dar de cele mai multe ori aceasta își pune amprenta pentru că judecătorul este pus în situația de a motiva foarte multe dosare și ești pus în limitele de 30 de zile în care alegi dacă depășește aceste 30 de zile și îți mai rezervi câteva zile ca să motivezi sau alegi să fii sancționat disciplinar. O altă
Un alt motiv, cum ați remarcat și dumneavoastră în studiu, este că noi nu avem probleme atât de mari cu examinarea prea lungă a cauzelor. Și aveți dreptate, în ultimul timp s-a pus foarte mult accentul pe examinarea cu celeritate a cauzelor. Și eu cred că noi am intrat deja într-o altă extremă, pentru că o facem în detrimentul calității actului de justiție, chiar și a motivării hotărârilor. Pentru că dacă am stat să analizăm, noi facem acele dări de seamă în raport cu dosarele care le avem mai mult de 12 luni, 24 de luni, 36 de luni, la fiecare 6 luni și la sfârșitul anului, și chiar am deschis acele dări de seamă să văd care ar fi motivele care determină durata excesivă de examinare. Și să știți că în mare parte sunt comportamentul chiar a însuși reclamantului, care solicită de mai multe ori motivarea și chiar în procesele verbale acest fapt se reflectă, pentru că reclamantul de cele mai multe ori solicită o amânare pentru a prezenta ceva, informând instanța că își asumă responsabilitatea pentru examinarea tardivă într-un termen mai îndelungat a cauzei. Un alt motiv care judecătorul nu poate să-l influențeze și este cel mai des întâlnit, sunt expertizele care sunt numite, mai ales în litigii patrimoniale, evaluările care se fac. De exemplu, am dosare care sunt și 36 de luni la expertiză, când este vorba de o expertiză mai complexă, mai complexă și a tablourilor și evaluări. Și iată, acest lucru determină durata. Totodată, într-adevăr, este și comportamentul părților, pentru că de cele mai multe ori sunt anumiți reclamanți și sunt fie cu iertare, dar sunt unii avocați care ar putea primi un premiu pentru inventarea motivelor de amânare a cauzelor. Trebuie să recunoaștem acest lucru. Dacă instanța întreprinde careva măsuri sau nu, de cele mai multe ori da. Dacă ar fi să comparăm chiar și cu dosarele penale, noi vedem în societate că lumea se revoltă vis-a-vis de durata procedurilor care sunt. Am avut dosare penale foarte complexe, cu mulți participanți și pentru a evita tergiversarea, încercam să fixăm, de exemplu, pe parcursul unei luni, să zicem, 10 ședințe sau 15 ședințe. Și atunci judecătorul se trezește din start cu o cerere de recuzare pe motivul că are un interes personal în examinarea cu celeritatea cauzei. Deci, întâmpinăm diverse probleme. Dar în ultimul timp noi nu avem probleme mari la termenul de examinare și durata de examinare a cauzelor. Acest lucru este și datorită faptului că au fost proceduri noi, cum este procedura scrisă, care ne permite și facilitează lucrul judecătorului. Referitor la... ați remarcat faptul că judecătorul ar trebui să-și rezerve în agenda sau să-și rezerve timp, să-și facă loc în agenda, să-și lase loc în agenda pentru această categorie de dosare, legea 87. Vreau să vă zic că noi am încercat diferite metode. Ori ne-am lăsat o zi de săptămână liberă pentru categorii urgente de asemenea litigii, ori după masă am lăsat tot timpul 2 ore. Dar, din păcate, categoria de litigii care sunt la noi în instanță sunt foarte multe instituite cu termen de examinare urgent. De exemplu, cum ar fi litigiile de muncă, ordonanțele de protecție, litigiile cu minori, litigiile cu executorii care tot au termene, confirmarea tranzacțiilor, spitalizarea forțată. Astea sunt câteva care eu mi le amintesc, dar ele sunt mult mai multe și toate sunt care se examinează în 24 de ore, în 5 zile, în 15 zile, în 30 de zile. Și când îi pomenești, agenda este încărcată și agenda, într-adevăr, la judecător este preconizată, inclusiv uitându-mă la colegii mei și pe luna februarie anului viitor. Aceasta nu este o scuză pentru un judecător care vrea să respecte acest termen rezonabil de... Acest termen de 3 luni îl respectă. Eu personal cred că aș putea să număr pe degete dacă am depășit cu 2, 3 zile, 5 zile, poate când am amânat deliberarea anume pe categoria de dosare cu legea 87. Dar acest lucru te costă timpul care îl stai sâmbătă și duminica și studiezi și le scrii, deci îți ia din timpul propriu, altfel nu te poți organiza. Agenda tot timpul este prevăzută de multe luni înainte și foarte încărcată. Nerespectarea termenului de 3 luni în instanța de apel și în instanța de și la Curtea Supremă de Justiție, eu nu cred că noi trebuie să mai introducem termene suplimentare, pentru că și așa suntem limitați la foarte multe lucruri și la primirea în procedură și multe alte chestii. Eu cred că asta ar trebui fiecare judecător la nivel personal să înțeleagă că aceste litigii se examinează în mod prioritar și să pună accentul pe acest lucru și ține
de organizarea fiecăruia și de diligența pe care o acordă acestor categorii de dosare. Și totodată nu putem să excludem și factorul uman. Se mai întâmplă, de exemplu, nu s-a examinat în 3 luni, dar s-a examinat în 4, când a fost un concediu medical, a intervenit ceva neprevăzut. Dar mie îmi pare că acest termen, când e vorba de 3, 4, 5 luni, nu este atât de exagerat, că nu există o justificare în raport cu, evident, cum ați remarcat dumneavoastră, că au fost și ani de zile. Sunt de acord cu concluzia că nu ar trebui să existe rejudecări pe această categorie de cauze, ori mie, în general, nu îmi pare o categorie de cauze complicate. E un mecanism foarte clar și foarte bine deja stabilit. Este o problemă pentru Ministerul Justiției, pentru că ei au foarte multe dosare și sunt limitați în timp de a prezenta acel raport obligatoriu pe această categorie de cauze, care, din păcate, le este furnizată mai greu informația, poate de către executori, judecători și poate de către instanță. Și totodată nu mi este clară poziția de cel mai des întâlnit a Ministerului Justiției de a nega și de a nu recunoaște acțiunea. Deci, de fiecare dată se pornește de pe această poziție că nu se recunoaște. Deși foarte multe chestii sunt evidente în cazul în care se invocă neexecutarea în termen, să zicem, despre durata excesivă de examinare ar fi mai greu ca ministerul să-și facă o poziție, pentru că aici instanța trebuie să dea aprecieri și comportamentului părților și la toate detaliile ce țin de termenul rezonabil. În timp ce neexecutarea, mie îmi pare un pic mai simplu pentru Ministerul Justiției și aici mecanismul care l-ați propus dumneavoastră și cu care sunt de acord că ar trebui să existe un remediu extrajudiciar este mult mai clar. Este foarte ușor să vezi când hotărârea a devenit executorie și cât termen a durat până s-a executat această hotărâre sau încă nu este executată. Nu este nimic complicat pentru a institui acest remediu și pentru noi ar fi o ușurare pentru că nu ar ajunge toate în instanță. Referitor la examinarea, totuși, cel mai mult m-a impresionat faptul că sunt cauze care se examinează într-un termen mult mai mare și pot doar să vă zic că o să întreprindem măsuri să atenționăm judecătorii să nu se întâmple acest lucru. Și sper că fiecare înțelege care este miza și responsabilitatea fiecărui judecător în raport cu această categorie de litigi. Cam asta este ceea ce am vrut să vă spun. Sper că am fost utilă cu informația care v-am dat-o. Mie mi-a plăcut foarte mult studiul și propunerile pe care dumneavoastră ați venit și cu siguranță o să ne ghidăm de unele lucruri și o să tragem atenție mai mult, inclusiv și la motivare și la termen de examinare, la toate. Vă mulțumim mult! Vă mulțumesc, doamna Miron, foarte mult. Informația care ați prezentat-o dumneavoastră este destul de informativă pentru noi, că noi vedem lucrurile dintr-o singură perspectivă, dumneavoastră ca judecători care vedeți toate pietrele ascunse ale cazurilor concrete și ale mecanismului, cu siguranță că puteți vedea lucrurile un pic diferit decât le vedem noi. Și da, domnul Foltea, noi suntem dispuși ca să ne întâlnim cu dumneavoastră, să discutăm opțiunile eventuale de politici care au putea fi întreprinse în acest sens. Acum cred că este momentul pentru toți participanții să adreseze întrebări autorilor sau domnului Foltea și doamnei Miron în legătură cu intervenția dumneavoastră sau cu documentul care îl aveți și dumneavoastră în chat. Vă rog să ne comunicați cine ar vrea să intervină și noi vă vom oferi cuvântul. Nu auzim pe nimeni cine ar vrea să intervină acum. Până vă luați dumneavoastră decizia cu privire la dacă ați dori să interveniți sau nu, eu aș vrea să clarific câteva chestiuni. Prima chestiune, s-o reiterez, care am văzut noi în practică, câteodată se acordă compensații când nu trebuie să se acorde compensații. Deci prima condiție pentru legea 87 este de a stabili dacă termenul rezonabil a fost sau nu a fost încălcat. Și am văzut că deseori judecătorii admit acțiunea, dau compensații mici,
pentru situații când n-ar trebui să ia compensații. Da? Noi știm cu toții că avem legi speciale care stabilesc, de exemplu, o acțiune să fie examinată în timp de 30 de zile. Și dacă se încalcă acel termen, am văzut cazuri practice când reclamanții se adresează în instanță spun că acel termen a fost încălcat, dacă a fost încălcat acest termen, obțin automat dreptul de legii 87 sub în compensație. Nu este așa. Termenul rezonabil în sensul legii 87 este un autonom și trebuie interpretat prin prisma standardelor CEDO, nu prin prisma legislației naționale. Chiar dacă un termen imperativ stabilit de legea națională de 1, de 2 sau de 3 a fost încălcat, asta nu înseamnă automat că termenul rezonabil prevăzut de legii 87 este încălcat. Vorbeam anterior, termen rezonabil în sensul legii 87 de referință, vorbesc acum, că sunt reguli și excepții întotdeauna, este de 2 ani în prima instanță, 2 ani în instanță de apel și 1 an în instanță de recurs. Și a doua chestie, în răspuns la ceea ce a spus doamna Miron, noi am fost surprinși și constatăm că durata de examinare a cauzei în apel este mai lungă decât durata examinării cauzei în prima instanță, fiindcă în mod practic este mai complicat să examinezi o cauză în prima instanță decât în instanța de apel. Și înțelegem că probabil aici ar putea să existe anumite explicații. Dacă poate doamna Miron are o explicație pentru de ce în instanța de apel cauzele, examinarea apelurilor durează mai mult decât însăși examinarea în fond a cauzei. Aveți perfectă dreptate că pentru că în prima instanță se efectuează și acel raport și Ministerul Justiției vine cu explicații și partea, deci se face un volum de lucru mai mare. Cred că o explicație ar fi faptul că la fel agenda curții de apel și mai ales că este vorba tot de curte de apel Chișinău, este foarte încărcată și sunt preconizate ședințele pe mai multe luni înainte și atunci când intervin, ele tot timpul sunt, se perturbează activitatea întregului complet și există o limită, o măsură care judecătorul poate să examineze cât de mult nu și-a dori acest lucru. Sau în unele cazuri ține de organizarea fiecărui judecător aparte. Cum am spus, o rezervă urmează dintotdeauna să fie lăsată în agenda pentru cazuri ce urmează pe examinat cu celeritate. Cred că asta ar fi explicația. Da, mulțumesc. Domnul Osoianu, dumneavoastră ați dorit să interveniți, vă rog. Bună ziua! Eu vreau să felicit echipa Centrului de Resurse Juridice de Moldova cu acest produs intelectual definitivat, unul, în viziunea mea, plenitudinar, cu având la bază o metodologie bine gândită, chipzuită și realizată. Sper că acest studiu va contribui la unificarea practicilor judiciare și la îmbunătăți ceea ce numim noi actul de justiție, a spori calitatea lui. Eu am vrut să întreb dacă poate cineva din vorbitori să ne spună, să ne relateze despre ultimele 3 hotărâri ale Curții Europene Drepturilor Omului, Caraman, Vasilache, Marian, n-am auzit nimic, dacă puteți să comentați. Și al doilea aspect pe care aș vrea să-l precizez, ați indicat articolul 313, precum că în dosarele penale s-a pus problema termenului rezonabil în fața judecătorului de instrucție. S-a examinat, în confruntat cu articolul 313, ori codul de procedură penală, în acest aspect, vorbim de accelerarea urmăririi penale, are alte reglementări indicate în articolul 20, alineatul 5 și 6 din codul de procedură penală și articolul 300, alineatul 4, care prevede, de fapt, o procedură secret, adică se examinează în lipsa părților, în cel mult 5 zile, cu studierea materialelor dosarului. Eu, într-un studiu recent consacrat termenul rezonabil al urmăririi penale, am propus ca această procedură să fie una publică, similară celei prevăzute de articolul 313. Vă mulțumesc! Da, domnul Foltea, aici probabil noi nu am fost foarte expliciți. Noi am făcut o...
Domnul Voltea, îmi cer scuze, domnul Osoiano, eu aș vrea să... Eu aș vrea să vin cu o clarificare, probabil nu am fost foarte explicit în ceea ce am spus. Noi am încercat să facem, să ne uităm în ce a constat, de fapt, întârzierea în dosarul de bază. Și am observat că un număr de dosare se refereau la perioada în care judecătorii de instrucție examinează plângerile depuse în termenul articolului 13. Și au fost cazuri când aceste plângeri se examinau luni sau chiar ani de zile. Despre asta este vorba. Nu este vorba de recursul accelerator prevăzut în procedurile penale. Am înțeles. Aș putea eu să iau partea a doua a întrebării în ceea ce ține de cauze similare, recente. Într-adevăr, noi am examinat și alte dosare din ultima perioadă de la CEDO care se refereau anume la judecarea în termen rezonabil sau neexecutarea hotărârilor. În afară de Osaci, au fost și Spiridonov contra Moldovei, Cristea contra Moldovei, Echim împotriva Moldovei, toate în 2019. Totuși ne-a părut... diferit de aceste dosare, mi-a părut că anume în Osaci și alții, curtea, unul dintre reclamanți expres a invocat în fața curții că remediul introdus prin legea 87 nu a fost eficient față de acesta și anume în partea ce ține de compensații, pentru că ele au fost acordate, dar au fost foarte și foarte mici. În alte cauze, într-adevăr, curtea precitează decizia Balan, dar în același timp ea a considerat că nu este oportun să se pronunțe dacă acest remediu ar fi efectiv sau nu. Din aceste motive ne-a părut mai emblematică. Asta nu înseamnă că până în prezent nu există cauze la CEDO în care sunt constatate violarea articolul 6 pentru judecare și neexecutare, ele într-adevăr încă sunt pe rolul curții, deși trebuie să recunoaștem, se referă la perioade anterioare, adică nu putem să spunem, nu putem cel puțin să afirmăm cu precizie că neexecutările sau judecările se referă la perioada curentă. Din acest motiv am decis să includem doar o singură cauză, dar aveți perfect dreptate, ele la fel, celelalte la fel sunt numai puțin relevante. Mersi, mulțumesc. Dacă pot să intervin aici cu o completare. Curtea Europeană anterior spunea că nu contează dacă hotărârea a fost sau nu a fost executată, dacă există legea 87, trebuie să vă duceți să o epuizați. În cauza Osaci, Curtea Europeană a spus totuși ceva mai departe, a spus că nu, legea 87 prin sine nu rezolvă problema. Problema este, poate fi rezolvat prin executarea hotărârii. Și da, legea 87 vă poate oferi un remediu eficient, dacă este vorba de o perioadă incipientă, mai lungă de executarea hotărârii. Trebuie. Cazul în care neexecutarea hotărârii de bază durează peste 5 sau 6 ani de zile. Chiar dacă compensațiile acordate în legea 87 sunt suficiente, remediul din legea 87 ar putea să nu fie suficient. Deoarece obligația de bază, și anume de executarea hotărârii judecătorești, nu se realizează. Adică asta este evoluția care noi vedem în ultima perioadă de timp în practica Curții Europene, spunând că da, nu vă faceți iluzii. Ați creat legea 87 și gata, nu executați hotărârile judecătorești. Nu, Curtea Europeană dorește totuși ca în final hotărârile de bază să fie executate, chiar dacă legea 87 este pusă în joc. Dacă puteți să faceți un comentariu la ultimii trei hotărâri, Caraman, Marian și Vaselaș, cum se pare. Ele sunt, cauza lui Caraman este mai interesantă, deoarece în cauza Caraman e vorba de acordarea unui spațiu locativ unui fost angajat al Ministerului Apărării, dacă nu greșesc. Și în acea cauză chiar s-a semnat un acord reglementare amiabilă,
prin care guvernul s-a angajat să execute hotărârea judecătorească, dacă nu greșesc, în termen de 6 luni. Și acel acord din 2009 nu a fost executat. Adică guvernul s-a angajat să execute hotărârea judecătorească în anul 2009 și ea nu a executat în termenul prevăzut de acord hotărârea judecătorească la nivel național. Ca urmare a acestei omisiuni a guvernului de a-și onora propriul angajament din acord reglementare amiabil cu curtea, și apropo, acel acord a fost acceptat de către curte, cauza a fost scoasă de pe rol. Ulterior, din cauza că acest acord nu a fost executat, Curtea Europeană a redeschis procesul, a repus pe rol cauza și pe data de 15 septembrie a dat hotărârea pe acest caz în care a constatat neexecutarea hotărârii judecătorești. Ceea ce este interesant totuși în acest caz este că, în primul rând, legea 87 remediul din legea 87 aici nu a fost epuizat, deoarece această cerere a fost depusă până în anul 2009, până la hotărârea Olaru. Și era comunicată guvernul până anul 2009. În 2009 a fost scoasă de pe rol deja odată. Curtea Europeană nu a solicitat acest cauz să epuizeze ca e de recurs intern din nou. Și al doilea aspect care este Curtea Europeană a constatat că hotărârea de bază nu a fost executată. Adică nu este nimic inovator în acele cauze. Poate mi-a scăpat nou ceva, domnul Soianu, și nu am văzut. Adică regula generală este cauzele care au fost depuse și au fost comunicate de către guvernul până în 2009, nu sunt declarate inadmisibile. Și nu este obligația de epuizare a legii 87. Cauza OSACI este altceva, că legii 87 a fost epuizată, mecanismul de legii 87 a fost epuizat, compensațiile au fost acordate, Curtea Europeană a spus chiar dacă compensațiile au fost acordate și ar putea să fie suficiente, oricum, obligația de executare a hotărârii nu este onorată. Și Curtea Europeană va examina cauza în fond și acorda compensație. Bine, mulțumesc. Dacă mai sunt doritori de a interveni, vă rog să ne spuneți. Sau scrieți în chat sau interveniți singuri. Nu... Sunt peste 80 de oameni în chat și noi nu reușim să vă vedem pe fiecare. Am văzut o hotărâre a Curții Constituționale din România vis-a-vis de contestarea termenului rezonabil în procesele penale și procedura de examinare fiind una cum este și la noi acum. Această procedură a fost declarată neconstituțională și asta nu înseamnă că și Curtea Constituțională la noi, eventual fiind sesizată, va adopta această poziție, dar citind foarte multe încheierea judecătorului de instrucție care a examinat cereri de accelerare a urmăririi penale, înțeleg, este o percepție mea subiectivă, înțeleg că judecătorul de instrucție, de fapt, nu știu ce să hotărască, pentru că chiar prevederile legii nu sunt atât de clare, menționând în articolul 20 alineatul 6 că se emită, să oblige organul de urmări penală să realizeze un act procedural. Și percepția mea personală este, pot să greșesc, este că judecătorii de instrucție care primesc așa cereri în procedură, având în vedere faptul că ședințele nu sunt publice și nu participă părțile interesate, mi se pare că nu citesc dosarul și nu solicită. Asta am înțeles din mersul unor... Deci, modul în care a fost instrumentat dosarul penal, dar și din conținutul încheierii care, de fapt, era totul neconcordant cu materialele dosarului. Și propunerea pe care am făcut-o recent legislatorul nostru ca această procedură să fie
Deci cea prevăzută de articolul 300 aliniat 4 din Codul de Procedură Penală să fie similară cele prevăzute de articolul 313 și din același cod. Vă mulțumesc. Mă întrebam dacă mai sunt și alte persoane care ar dori să intervină. Da. Înțeleg că nu sunt. Noi vă mulțumim mult atunci pentru că ați fost alături de noi la discutarea acestui document. Acest document va fi definitivat în zilele următoare, va fi machetat și plasat în versiune finală pe pagina web a CRJM. De asemenea, el va fi tradus în limba engleză și va fi expediat Comitetul de Ministri al Consiliului Europei în vederea luării unei decizii cu privire la hotărârile care cu privire la neexecutarea hotărârilor judecătorești și durata excesivă a procedurilor care sunt pendinte acum în fața Comitetului de Ministri al Consiliului Europei. Și aici vreau să fac o remarcă. Litigiile cu privire la durata excesivă a procedurilor sunt încă pendinte în fața Comitetului de Ministri al Consiliului Europei și guvernul are obligația să raporteze măsurile care le-a întreprins pentru executarea acestora. Și până ce nu vor fi întreprinse măsuri suficiente, Comitetul de Ministri va chema guvernul să întreprindă măsuri. Noi vom încerca să convingem Comitetul de Ministri să atragă mai mare atenție acestor categorii de cauze și eventual să ajungem la situația în care să nu mai fie necesar peste 5 ani de zile să facem o analiză similară a impactului legii 87, ca peste 4 sau 5 ani de zile să fim siguri că mecanismul din legii 87 este aplicat în mod eficient în practică. Vă mulțumim încă o dată foarte mult, mulțumesc domnule Foltea pentru că ați fost cu noi, mulțumesc doamna Miron pentru faptul că ați reușit să dedicați 2 ore din timpul dumneavoastră, care știm că este extrem de limitat și din partea mea vreau să mulțumesc colegilor de la CRJM pentru o muncă destul de, aș spune, chinuitoare pe alocuri asupra analizei hotărârilor judecătorești. Nu este deloc ușor să analizezi peste 200 de hotărâri judecătorești și să încerci să tragi concluzii din toate acestea. Vă așteptăm și la evenimentele viitoare care le vom organiza în viitorul foarte apropiat. Vom lansa un studiu cu la oportunitatea creierii instanțelor anticorupție. De asemenea, vom discuta despre ce poate fi făcut pentru a eficientiza activitatea Consiliului cu privire la nediscriminare și asigurarea egalității și alte surprize care vor veni în viitorul apropiat. Mulțumesc tuturor și pe curând!